Berbec. În conjuncția lui Chiron cu axa de destin, că vă spuneam încă, nu e la plan, este o inconjuncție. Desparte apele în amor sau își propune să înțelegeți ceva legat de celula de bază a societății, de familie, de relații, de colaborări pentru unii, business, parteneriate, de copii pentru alții sau de nepoți pentru alții, dacă este să vorbim de persoanele care deja se bucură de așa ceva. Așa, de un drum lung, cum se spune în popor, adică cei care sunt în străinătate, relații tulburi, acolo unde lucrurile nu funcționează sau nu evoluează cum trebuie, mă refer aici la incompatibilități, pentru că mulți aleg, cum să zic, că își pun ochelari de cal, aleg orbește, sau pur și simplu se îndrăgostesc atât de tare că nu o să punem etichete. Departe de mine, nu sunt omul care să pună etichete. Da. Și a spune că vreți cu toții să înțelegeți mai mult dacă ceva merită sau nu, inclusiv mă refer la relații. Cert e că rămânem într-un cadru general și oricum nu am cum să particularizez, dar ține de astrograma complexă, de karma fiecăruia cu vieții anterioare. Dar cadrul general, de aia se face horoscop general.